Stați, așa. Așa, saltul bine de un nou joculeț pe care se numește Minecraft, da? Ok, astăzi am creat o mapă și mi-am pus și bonus chest și da. De mă are la că îi dau comanda clear lag. Eu știu că nu mai joc Minecraft, dar știu Minecraft. Dacă vrem putem să luăm un command block. Hai. Așa. Faci un pic să se genereze lumea. Nu să văd, merge lag. Nu merge. Deci, wow. Să intrăm un pic pe inventar. Stați un pic. Am lag când intru în inventar. Sau nu, când filmez mereu așa. Stai. Pașnic. Vedem ce avem în chest. Ok. Să luăm toate merele astea. Tot ce găsim pe aici. Imediat! Luăm asta. Aici. Pickaxe. Tot. Realizare. Ce avem? Tăiat lemne. Laminat. Necesită la... Ok. Să intrăm la inventar la nostru și să construim niște lemn. Unde micioarele nu frumos. Luăm aici. Stai pun așa. Asta aici. Nu. Aproape că da. Jumătate aici. Crafting table. Stai să pun astea jos. Sunt crafting. Vrem sabie? Nu, ne trebuie. Stai că le-am luat pe toate. Desigur. Da, bă, că am uitat cum se face o sabie, dar nu-i bai. Bă, nu-s așa prost să nu știu cum să face o sabie și mai ușor. Ba că am uitat un pic eu. Așa. Sabie de lemn. Asta îl pun mâna în altă mână. Piu, piu, piu. F. Ok. Asta nu-mi trebuie acum.
Stai mă, că mi-arunc băturile, ce fac eu, măi? Stați un pic. Ok. Bage. Ce să facem? Bun. Ne trebuie niște pressure plate. Mai mult lemn. Stai, bă, eu de ce mi le arunc toate lucrurile? De ce trebuia să mi le arunc eu, Doamne? Asta luăm, deci, că nu ne trebuie momentan aici, acum, crafting-ul. Wow, dar fix aici trebuia să ne dea. Ok. Ce ne facem ca să... Trebuie lemn. Dacă avem nevoie, o să ne facem game. Doamne. Bun. Stați un pic să ies și eu afară cu laptopul. Ok, deci acesta a fost acest episod. Ne vedem pe data viitoare și la revedere!